Salutare toată lumea, numele meu este Vasi. Eu o să filmăm aici cu versioara cu aia, spune ceva, dar... Și picăm în capul de până la că să vă arăt cum este. O să vă placă, aici este... Aici e... Sala de mese. Sala de mese. Aici le comandări, aici marele sala de consiliu. Eu nu cum e. Nu, că am vrut să pun sala de. O, dar am vrut și eu și-o pun. Păi, eu deja ăla. Și aici e marele consiliu. Și sper să strângem premii de like și o să mă filmez aici cu baia, dar nu o să filmăm tare mult, că ea pleacă altceva. Camera mea, camera o făcut și la Nina, să mă duc la aia, frumos. Nu e așa, care cu volum trece bucii. Nu, și cuvor. Nu știu cu altul. Cât timp nu cu ușa carnea? Al meu mai e gros cuvor decât tu. Că e 3, a tău e numai de 2. Hai, vezi? Nu cred că Ba, uite, e de 3, că alea tău e de 2. Și-mi pun musița. Ia acum ce ușă e de mea care... Picându la Nu mi-am pus nimic. Nu mi-am pus nimic. Hai să plecăm acum sus și vă arăt ceva. Și... Merem în sala. Stai, așteaptă-mă, Giru. Pune la mine că sunt vrăjitoare de la tine. Păi? La vedere, oameni. Dacă nu mă credeți, întrebați-o pe cine vreți. Bine. Da. Ce-mi văd pe mine? Ce-mi vrăjitoare? Pe bune, găini. Cine a făcut găini? Nina. Bine, taci. Unde sunt castelele? Eu mă cu cincea. Nu, ăla. Da, Tom. Și... Bine, taci. Băiam. Mare găină, că mă duc și ne prezint la lume. Dispărut. Aici am eu piscina mea, locul unde mă fac. Tot. Și cățălașii mei, toate 3 ceasuri. Da, mi-au crescut cățălul. Cățăii aceia 2. Eu. Bine.
No, cam atât a fost. Sper că știți să strângem multe like-uri. La revedere!